domnișoarelor, târfelor și domnilor. Bine ați venit la emisiunea noastră după bloc. Gazdă ca și până acum sunt și de seara un subiect de mult am dus active și negative. Să-i dăm drumul. Viața ta, nu uita, tot asta nu se va schimba. Cu tine ai să unde când ți te vezi. Viața ta, nu uita, tot asta nu se va schimba. Cu tine ai să unde când ți la alt nivel, un om ar poate